Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem tarotul, ce mesaje are în dragoste, pe bani, dar și surpriza pentru tine din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem așadar mesaje. Bun, a început citirea cu arcană majoră, să știi. Arcana majoră, soarele, deci cu o energie pozitivă. La baza pachetului avem roata destinului și doiul de bâte, 9 de monede. Se pare că ai o foarte mare încredere în tine în legătură cu o schimbare de destin. Este o schimbare pe termen lung. De asemenea, văd aici o posibilă investiție pe care vrei să o faci. Fie în tine, fie în ceva anume, dar pentru unii dintre voi văd clar aici o veste pozitivă legată de bani, legată de o călătorie. Este o veste pozitivă care, uite, poate avea legătură și cu niște planuri pe care ți le faci tu pentru viitor. De asemenea, tot în acest context m-aș gândi și la faptul că e ca și cum ai ieșit dintr-o perioadă complicată a vieții tale și e ca și cum mergi în altă perioadă. Până acum parcă ai stat în spate, parcă ai stat ascuns sau ascunsă, dar a venit momentul tău să ieși în față, a venit momentul tău să acționezi. Bun, hai să vedem în plan personal. Avem soarele, o legătură cu zodia Leu. Discutăm aici despre un adevăr pentru tine pe care l-ai aflat sau pe care urmează să-l afli. De asemenea, văd și o perioadă prosperă din punct de vedere emoțional, dar și din punct de vedere personal, e ca și cum lucrurile încep să apară mai clar în viața ta. Relația cu prietenii se îmbunătățește, relația cu familia, poate chiar unii dintre voi sunteți într-o perioadă în care începeți să vă dați seama ce anume vă doriți din punct de vedere personal, ce anume vă doriți de la o persoană, cum anume să arate acea persoană, cum anume să gândească. Însă, în cele mai multe cazuri, simt aici clar o energie masculină care are un rol extraordinar de important în acest moment. Este vorba despre o persoană foarte sigură pe ea, poate o persoană ușor arogantă sau orgolioasă, dar cineva care are o încredere foarte, foarte mare în forțele proprii. Cineva care știe foarte bine ce își dorește de la viitor. Apoi avem cavalerul de bâte. Da? Cavalerul de bâte aici, uite, poate să reprezinte și faptul că apare o veste bună, este o veste care vine foarte rapid către tine. Unii poate chiar aici aveți parte de un flirt cu cineva, poate chiar cine știe o întâlnire romantică sau pasională, însă ce mai văd aici, chiar și cu acest cavaler de bâte, m-aș gândi eu că e un moment în care lucrurile se mișcă în viața ta cu viteza luminii într-o anumită direcție. Ce mai văd aici cu acest cavaler de bâte poate să reprezinte și o veste pe care o primești, o veste pozitivă. Dar e și cineva care e gata de aventură. Hai să vedem soarele ce spune. Roata destinului, wow! Roata destinului. Roata destinului aici, în plan personal, poate să însemne, uite, un noroc foarte mare pe care tu îl ai, fie în dragoste, fie este vorba despre un noroc foarte mare care îl ai în legătură cu prietenii sau în legătură cu o persoană importantă. Avem 8-ul de bâte și asul de spade. Uite, o decizie legată de o călătorie îndepărtată sau o decizie pe care o primești în legătură cu acest om. Pentru unii simt aici că este vorba despre o relație la distanță și că și cum aștepți vești de la această persoană. În alte cazuri mai simt aici să vă transmit faptul că sunteți într-o perioadă în care duceți lucrurile într-o direcție mult mai pozitivă. E ca și cum te-ai hotărât ce vrei de la acest om sau această relație s-a hotărât, s-a stabilit. Ermitul 3 de monede. Da, unii e ca și cum simțiți să stați mai departe de ceilalți, e ca și cum alegeți să faceți ceva pe cont propriu. Sau, uite, avem diavolul, hopa, o conexiune cu un Capricorn. Aici, dragilor, să știți că văd o persoană foarte pasională, este o persoană care își dorește foarte mult să se apropie de tine, este cineva căruia îi place extraordinar de mult să dețină controlul într-o situație anume, e cineva care nu se liniștește, da? Este vorba despre o persoană foarte sigură pe ea.
Avem moartea și cu magicianul. Aici putem să discutăm și despre cineva căruia nu-i mai merg magiile, da? Cineva căruia nu-i mai merg minciunile, nu-i mai merg jocurile pe care le face. Mai vreau un mesaj, tot pentru tine în plan personal. Aoleu, turnul, dragilor, aici cineva care răbufnește, pur și simplu. E vorba de cineva care face ca un mic mare scandal. Pentru alții poate să fie cineva care își declară pasiunea, își declară ceva anume. Asul de monede, faetonul. Ia uite, e un om aici care vine foarte hotărât către tine. Poate cineva care te invită să mergeți undeva împreună. Mai vreau un mesaj. Marele preot, o legătură cu zodia Taur. Deci, în plan personal, e ca și cum cineva aici își dorește ceva serios. Sau poate să fie și că o persoană vine către tine, poate inițial cu gânduri mai puțin serioase, dar se pare că acest mare preot nu îi permite. Ok. 6 de bâte avem aici, deci un succes pe bani, un răspuns pozitiv din punct de vedere profesional care apare în viața ta. În alte cazuri, ce mai simt aici e faptul că vă aflați într-o perioadă în care primiți tot felul de vești eliberatoare, vești care țin de profesie, vești care țin de partea financiară, cineva care se simte în centrul atenției. Dar avem și un 8 de spade, adică e și reversul medaliei aici. Pe de o parte e vorba de o bucurie, de un succes, pe de altă parte este vorba despre o persoană care este trasă la răspundere pentru ceva ce a făcut. Mai poate să fie și faptul că așteptați un răspuns din punct de vedere juridic sau că așteptați un răspuns care are legătură cu o obsesie a cuiva. Hai să vedem 6 de bâte, ce vrea să spună. Șapte de bâte, 6 de bâte. Deci aici, uite, e vorba despre faptul că tu ai foarte mult curaj să crești, ai foarte mult curaj să înflorești, ca și cum primești un premiu pentru un curaj de care ai dat dovadă, pentru o muncă pe care ai făcut-o, dar e ceva ce te-a scos din tipare. Uite, pentru unii poate e ceva legat de un grup mai mare de oameni sau poate are legătură cu o veste care apare într-o ședință sau la locul de muncă în general. Dar dacă aștepți aici un răspuns din punct de vedere profesional, să știi că acesta, repet, vine și este pozitiv. Avem, interesant, mergeți în regatul spadelor, mergeți într-un regat, într-o direcție care e mai dură, e mai ciudată. Hai să vedem 8-ul de spade. Avem faetonul și valetul de monede, o legătură cu zodia Rac avem aici. Văd un succes, o bucurie, fie legată de o persoană mai tânără, fie este vorba despre o bucurie legată de bani, fie este vorba despre o bucurie legată de un stres, e ca și cum ai un stres în legătură cu un examen, în legătură cu ceva nou, poate să fie un teritoriu nou. Unii parcă așteptați încă un răspuns de la un șef sau de la o instituție, însă văd aici clar un răspuns bun, un răspuns pozitiv. Uite, e ceva care ți aduce liniștea. Hai să vedem surpriza. Surpriza, wow! Surpriza are legătură cu împăratul. Deci surpriza aici, dragilor, ține de un bărbat foarte sigur pe el, foarte încăpățânat. E cineva care are niște reguli în viața sa pe care nu neapărat le respectă el, dar cumva cere ca ceilalți să îi le respecte. Poate pentru alții surpriza are legătură cu o hotărâre care ține de o instituție publică, o haină de stat și avem și 10 de bâte. Deci un împărat aici care se simte cu prea multe responsabilități pe cap. Poate să fie vorba despre un bărbat epuizat sau cineva care pur și simplu nu mai poate să ducă asupra sa această presiune. Poate pentru unii să fie vorba și despre un sfârșit care ține de o responsabilitate sau un sfârșit care, uite, poate avea legătură cu niște reguli. Hai să vedem împăratul ce zice. Steaua. Oh! Steaua, dragilor, o veste care ține de străinătate. Da?
Avem așa steaua și cu 5-ul de bâte. Deci, ca și surpriză, aici poate să fie un adevăr legat de o luptă, poate să fie o veste mare legată de o discuție în contradictoriu, legată de un fel de competiție, dar și un bărbat aici care speră foarte mult la ceva anume. Poate să fie un personaj care face jocuri în general sau cineva care răbufnește, care e agitat. Uite, e un împărat, scuze, e un împărat și e cineva cu un rang mare care are totuși prea multe așteptări. E un om în toată firea, dar cu suflet de copil. Hai să vedem 10 de bâte. Ce cu 10-le astea de bâte? Ok, și avem așa, magicianul și cu moarte, o legătură cu zodia Scorpion, zodia Gemeni, zodia Fecioară. Deci aici, ca și surpriză, putem să discutăm și despre un sfârșit profund transformator. Poate are legătură și cu faptul că acestui om îi se închid minciunile, îi se închid jocurile. Deci asta e surpriza. Deci un împărat care pierde, un împărat care nu mai este la același nivel. Și uite, e foarte stresat omul ăsta. Foarte, foarte stresat. Mai vreau un mesaj. Zece de bâte. Deci e clar aici ceva ce omul ăsta aduce în spate de unul singur. Dar cred eu că acest împărat, să știi că are legătură cu viața privată, e ca și cum acestui om nu îi se mai permite să facă jocuri, nu îi se mai permite să reacționeze, știu eu, în acest mod. Bun, pentru alții simt eu să vă transmit că aveți pe cineva care nu are gânduri serioase și care, știu eu, încă nu a trecut peste o povară care a fost în viața sa. Hai să vedem ce zice acest oracol, foarte drag mie. Ia să vedem. Wow! Avem un mesaj și avem stelele, da? Tu poți să-ți manifesti orice dorință. Da? Poate să fie și o dorință a ta care devine realitate sau faptul că omul ăsta este în stare de orice, doar să-și îndeplinească o anumită dorință. Următorul mesaj este prințesă. Tu poți să fii propriul tău cavaler. Adică, acum, pentru unii poate să fie aici vorba și despre un bărbat care, știu eu, se apără pe sine. Sau, uite, dacă ești femeie, poate să fie vorba și de faptul că ai aici conexiune cu o persoană mai masculină. Sau poate tu dai dovadă de mai multă masculinitate. Adică și cum, uite, eu mă apăr pe mine, nu mai trebuie niciun cavaler, niciun împărat, nici nimic. Apoi avem... regina care e mai diabolică. Tu meriți zahăr, nu sare, se zice aici. Poate să fie și că tu îi ceri omului ăstuia mai mult și e că și cum nu poate să-ți ofere și reacția, bineînțeles că este pe măsură. Da? Apoi avem turnul. Și se spune să te relaxezi, da? Pentru o vrajă. Da, aici e cineva care încearcă pe cât posibil să te îndulcească cu ceva anume. Și avem aur. Tu nu ai nevoie de altcineva ca să te repare, ca să te ajute. Și avem așa că fiecare uragan, fiecare furtună, totuși ajunge la un final. Se pare că acest uragan, această furtună din viața ta ajunge la un anumit final. Și avem așa, sicriul, un sfârșit și un nou început, creștere, schimbare și eliberare. Apoi avem sabia și trandafirul, claritate, adevăr, revelație, solidaritate, forță și onoare. Eu cred aici că are legătură cu o decizie totuși destul de puternică care, da, poate să vizeze, bineînțeles, acest împărat. Și apoi avem o mână de cărți, a-ți asuma un risc, a fi strategic. Avem aici
Iar apoi următorul mesaj este pasărea Phoenix, o nouă fază, o transformare. Foarte frumos. Surpriza are legătură cu cineva care simt eu că e cam pus la zid, adică omul ăsta fie face o schimbare în această situație, fie persoana aceasta cumva trebuie să-și asume poate chiar o anumită pierdere. Asta văd foarte clar. Hai să vedem acum ce spune acest oracol. Ok, avem liliacul, foarte frumos mesajul, și avem așa, prima emoție a iubirii. Iubirea este magia care împinge omul să-și iasă din minți. Da? Deci poate cineva care își iese din minți în legătură cu ideea de dragoste. Și avem un trandafir roz. Un trandafir roz. Deci e vorba despre multă puritate. Hai să vedem acum ce zice acest oracol. Oh, ok. Și avem așa, aceste sentimente mă țin în viață, nu mă trata în felul în care o faci, nu merit. Deci aici e cineva care totuși are niște pretenții, da? Și cineva care e posibil să spună că nu merită să-l tratezi în acest fel, da? Nu merită să te comporți în nu știu ce fel. Și avem așa, mă observ cu tine. Nu mă simt bine, de ce mă simt atât de pierdut? Nu vreau să fiu singur sau singură. Oare se sfârșește această durere? E un împărat aici care vine și se plânge la tine. Da? Și e posibil ca acest lucru să-i mai anihileze așa din masculinitate. Pentru unii dintre voi posibil. Voi cere un ultim mesaj din acest oracol. Hai să vedem ce trebuie să știm. Și avem așa, inițiala I cu mesajul invers. Avem prezent, trăire, miraj, inițiala M, chakra 3, putere personală, tentație, Lilith, zodia Capricorn, da, cu mesajul maturitate, muncă, iar apoi avem o femeie în vârstă, anotimpul de toamnă. Și, dragilor, aici poate să fie vorba pentru unii dintre voi și despre faptul că e ca și cum se întoarce roata într-o situație. Bun. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.